Ziua asta a început cu un haos total pentru că nu mi-a sunat alarma la timp și era să pierdem avionul. Dar l-am prins și am ajuns în Italia. Am aterizat pe aeroportul din Bergamo și am luat un autobuz, am făcut cam o oră până în Milano. Am avut timp să mă și machiez, să și dorm. Am ajuns la hotel, ne-am lăsat bagajele și am plecat direct să mâncăm pentru că era foarte foame și ne-am oprit la Five Guys. După care ne-am mai plimbat, am intrat prin magazine și am fost la muzeul ăsta de unde se vede domul foarte, foarte frumos, să facem poze pe care le-am postat și pe Insta. Am ajuns și la cel mai frumos și cel mai mare Starbucks din Europa. Și cum am fi putut să venim în Milano fără să mergem la galeriile Emanuele? Evident că am ajuns și aici, după care am intrat într-un Mac și am găsit o înghețată cu fistic, dar chiar nu era prea bună. Am intrat și la Apple, unde efectiv totul arată minunat. Se țineau și niște prezentări când am fost noi. Destul de aproape era și Victoria's Secret, cel mai mare pe care l-am văzut eu vreodată. E pe 2 etaje și are efectiv tot ce ți-ai putea dori de la ei. Eram destul de obosit și am fost la hotel să dormim 2-3 ore și până ne-am trezit s-a făcut 11:30 seara. La 12:30 se închideau metrourile, așa că n-am mai ieșit nicăieri.